Scena X Factor transformă oamenii. Când jurații îți spun că ești bun, simți cum prinzi aripi. Asta își doresc toți concurenții, să arate ce pot. Hei, bună, mă numesc Gabriela Nastas. Vin din Republica Moldova, orașul Chișinău. Am împlinit de curând 23 de ani. Mulțumesc. Ce trebuie să mai spun? Se poate frumoasă. Mulțumesc. Aștii sau? Nu m-am considerat niciodată fiind foarte frumoasă. Consider că sunt o fată absolut normală. Eu mă simt bine aici. Îmi place România, îmi place muzica de aici, îmi plac românii. Și consider că eu mă simt bine aici, mă simt ca acasă. Eu sunt român moldovean, sunt dărâneaș. Fain. Fain? Fain, fain. Nu. Nu. În orice caz, vreau mai întâi să-mi fac carieră, după care să mă căsătoresc. Sigur vreau o familie, vreau copii, dar nu acum. Pe la 27, 30. Bună! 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 Atât? Toată gașca? Da. Cine este? Mama? Mama mea. Sunt ochii tăi sau lentile? Ai mei, dar port și lentile nu de vedere. Nu mai face complimente, scuză-mă, e un libidinos. Vino, vorbește cu mine, că eu sunt normal. Ce, ok. Ai și lentile și... Lentilele sunt de vedere, sunt, este culoarea ochilor mei. Du-te pe scenă că ne enervezi. Vorbim cu mama. Vreau să cânt. Atât. Cu sufletul sunt pregătită. Fizic am emoții de nedescris. Dar sper să trec cu bine. Bună seara, X Factor! Bună, bună! Bună seara! Bună seara! Bună, frumoasă! Bună seara! Ai făcut sport? Nu. De la mama natură, așa, înaltă? Am depus efort ca să slăbesc, dar nefăcând sport. Așa, mai mult, cu diete, cu... Nu am mâncat. Nu ai mâncat. Și de ce n-ai mâncat, Gabriela? Pentru a slăbi. Dar cât ai slăbit de... Vorbim de asemenea greutate. Cred că vreo 17 kg, așa plus minus. Doamne, felicitări, bravo. Mulțumesc. Da, mie întotdeauna mi-a fost frică de părerea oamenilor. Când eram la colegiu, întotdeauna eram considerată mai inferioară. Niciodată nu am fost apreciată. Persoane care știam sigur că cântă mult mai, nu să zic prost ca mine. Poate era și, nu știu cum să zic, când aveam eu 17 ani, arătam diferit de acum, aveam 85 kg. Era mai plinuță. Și uneori eram judecată pentru aspectul. Și eu mă gândeam că totuși o să vină timpul când o să trec peste bariera asta și o să mă depășesc pe mine. Doream să slăbesc, să ajung. Cine? Înțeles. Te-au împins tot ce n-ați. Deși grasa, ce te simți? Să că nu poți. Ce vrei să cânti? Oana Sărbu, te iubeam. Vă ascultăm. Între preferatele mele.